Salutare tuturor, bine v-am regăsit. În acest video discutăm despre conflictul extins dintre Statele Unite, Iran și Israel. Statele Unite s-a implicat din nou în acest conflict, cu toate că Trump ne spunea, mai ales în primul lui mandat, dar și în al doilea, că nu o să avem război, iar Donald Trump nu se va implica în niciun fel de război, nu va băga banii americanilor în aceste războaie care în Statele Unite le-a mai făcut și în trecut. Ei bine, pare că nu este adevărat, având în vedere că și anul trecut Statele Unite a bombardat facilitățile nucleare din Iran, iar Donald Trump ne spunea că a reușit cu succes să le distrugă pe toate. E bine, nu a fost cazul nici în 2026 și iarăși acest conflict este în prim plan. De data asta Donald Trump s-a dus și a bombardat din nou Iranul pe pretextul că sunt aproape să facă bomba nucleară. Ca și o istorie, Iranul încearcă să facă bomba nucleară de prin 1970 și fiecare președinte american care s-a perindat pe la Casa Albă a avut o problemă în legătură cu asta. Nu numai cu Iranul, dar și cu toate țările din zona respectivă. Da? Știm foarte bine, de la Libia, de la Irak, de la Afganistan, toate țările respective la un moment dat au avut un conflict cu Statele Unite. Iar țările respective în momentul de față sunt de nerecunoscut. Donald Trump, care venise și câștigase președinția Statelor Unite pe acest concept că el nu vrea să facă războaie, ce este președintele păcii, e bine, pare că se vede în momentul de față că nu este adevărat. În acest video vom mai discuta și despre câștigători. Care sunt câștigătorii din toată povestea asta, deoarece întotdeauna sunt câștigători, poate unii îi văd, poate unii nu. Sunt aici să vă explic care sunt aceia, dar mai ales să vă explic care sunt pierzătorii și care este povestea aici finală, imaginea finală, deoarece trebuie să avem și o claritate. Pentru cine nu știe cine sunt, numele meu este Daniel Niță, fac parte din zona financiară de aproximativ 10 ani de zile, am studii economice, dar și studii în zona geopolitică, studii superioare. Poate înțeleg mai bine ce se întâmplă aici sau măcar aș putea avea o viziune mai aproape de realitate, deoarece adevărul întotdeauna este undeva la mijloc. Aș aprecia de la voi comentarii după să-mi spuneți și ce părere aveți voi despre conflictul ăsta după ce auziți aici lucruri pe care probabil nu le auziți în altă parte. De aceea, a găsesc privitori noi, vă puteți abona la acest canal și puteți lovi clopoțelul. Dacă sunteți deja privitori aici de ceva timp, puteți apăsa și butonul de like pe care îl găsiți un pic mai jos dacă v-a plăcut acest video la final. Și eu vă apreciez pe fiecare în parte. Bun, hai să mergem să vedem cum se pupă toată povestea. Vom discuta și despre Iran, vom discuta și despre Statele Unite și planul lui Donald Trump, deoarece dacă are Donald Trump un plan sau nu este relevant, ci dacă are Statele Unite un plan sau nu în legătură cu acest război și finalitatea lui. Cât poate dura, vom vedea, deoarece multă lume e speriată în momentul de față că vom intra în al treilea război mondial. Este cazul? Eu nu cred că vom intra în al treilea război mondial, dar după cum vedeți, bogați lumii în momentul de față fug din zonele precum Dubai, Abu Dhabi și toată zona respectivă din Golf, care le promitea desigur taxe zero și siguranță destul de mare. Și discutam și despre asta deoarece e foarte interesant cum se întâmplă toate în același timp și afectează și resursele planetare și cum ele se distribuie la nivel planetar, dar mai ales și lichiditatea. Așa că hai să începem pentru a putea vedea ce naiba se întâmplă aici și dacă trebuie să ne facem griji sau nu în legătură cu viața, în legătură cu planeta sau în legătură cu piețele financiare. Desigur vom discuta și despre petrol. Bun, dar în prima fază hai să-l vedem aici pe Donald Trump și acesta este un tweet, adică scrie el de cele mai multe ori pe rețeaua de socializare Twitter, care acum se numește X. De obicei își pune opiniile lui despre viață, despre ce se mai întâmplă în lume, despre Statele Unite. Bine, această postare e cu mult înainte ca el să devină președinte. În 2013, putem să vedem aici și ne zice Donald Trump, iar eu vă traduc destul de simplu în română. Și ne spune așa: amintiți-vă că eu am prezis acum ceva timp că președintele Obama o să atace Iran.
Asta pentru că el nu poate să negocieze corect și nu are skillurile necesare de negociere. Asta era în 2013. Trump întotdeauna a fost adeptul păcii și al negocierii, în niciun caz al atacurilor pe care le-am văzut asupra Iranului, dar și asupra Venezuelei, că ajungem și acolo, toate se pupă în momentul de față și acum înțelegem de ce Trump a atacat Venezuela acum ceva timp, acum o lună, la început de an 2026? O să vorbesc și despre asta, dar în primă fază, ce s-a întâmplat cu acest om? Ce s-a întâmplat cu omul Donald Trump? Nu mai zicem de președintele Donald Trump, că a venit în 2016 și a câștigat președinția și a zis că el nu vrea să fie la fel ca ceilalți președinți, gen Obama, gen Bush, care au tot atacat, am văzut, de la Bush, de la Irak. Știți foarte bine că au intrat în Irak pentru că erau tot la fel arme nucleare sau arme de distrugere în masă, cum le zicea George Bush, și știm foarte bine la fel și Obama. El bine critica foarte tare această poziție. Iar în primul lui mandat nu a avut niciun fel de război, chiar și s-a lăudat cu asta destul de puternic, că el vrea să facă lucrurile diferite. E bine, cred că ceva s-a schimbat cu Donald Trump de când a pierdut acele alegeri în 2020. De atunci pare că nu mai este același Donald Trump, iar al doilea lui mandat se poate observa asta destul de puternic. Vrea să arate că el este șeful, vrea să arate că el controlează tot ce se întâmplă la nivel global, dar pare că intră în aceeași dinamică globalistă pe care el o ura numai acum ceva timp. Politica de a intra peste alte țări, de a lua resursele altor țări pentru bunăstarea, desigur, a cetățeanului american. A și spus asta de multe ori, mai ales când a intrat în Venezuela. De ce a intrat prima dată în Venezuela? Pentru că Venezuela era ușor, destul de ușor de cucerit, ați văzut, s-a dus cu elicopterul, l-au ridicat pe Maduro, a fost destul de ușor și acum controlează ca un protectorat, dacă e să o luăm așa, zona aia din Venezuela. Venezuela care are cele mai multe resurse de petrol, asta știm și din videourile precedente, da, poate sunteți privitori noi și nu știți asta. Da? Și controlează acea zonă. De ce este important? Pentru că acum, în momentul de față, când strâmtoarea Hormuz, și ajungem imediat să vă arăt exact unde este la nivel de geografie și la nivel geopolitic, dacă se închide acea strâmtoare, Statele Unite nu au mari probleme, având în vedere că și ei au resurse de petrol, dar mai ales nu vor să, îți dai seama, să le folosească pe ale lor, ci vor folosi, desigur, petrolul din Venezuela. Foarte tare, nu? Cumva erau pregătiți și se pregăteau pentru un atac asupra Iranului. Am încercat Statele Unite să facă asta și unde este adevărul? Sunt iranienii răi, e Statele Unite rău. Unde e adevărul din toată povestea asta? Dacă rămâneți până la final, ajungem și la teoria respectivă, deoarece adevărul totdeauna este la mijloc. Nu există neapărat cineva super bun sau extrem de rău, întotdeauna sunt interese de ambele părți la mijloc și imediat o să vă explic. Dar întrebarea pentru voi este ce s-a întâmplat cu acest om? Răspunsul, vi l-am mai spus prin live-uri, Donald Trump nu controlează ce se întâmplă în Statele Unite, niciun președinte american nu controlează și n-a controlat vreodată ce se întâmplă în Statele Unite, ci conceptul din jurul Statelor Unite, companiile și fondurile și oamenii care sunt importanți, știm foarte bine, ei controlează, să zicem, ce se întâmplă cu Statele Unite, iar tot circul ăsta între democrați și republicani e doar pentru, să zicem, populația de bază. La nivel geopolitic extern întotdeauna s-au înțeles, iar ideea este aceea, Statele Unite să rămână pe primul loc cu orice preț și să acapareze toate resursele de care au nevoie pentru a rămâne pe primul loc. Da? Deci președintele american n-a avut mai niciodată o putere atât de mare, să zicem, de decizie el personal, ci aparatul din jurul lui întotdeauna a fost mai important. Și asta se vede și la Trump. Acum, nu știm, sunt multe teorii că face o diversiune în legătură cu lista Epstein, poate Donald Trump în momentul de față, sau că cumva îl amenință unii să facă jocul ăsta de putere, că e la mâna lui Bibi Netanyahu din Israel, ceea ce nu cred foarte mult că Statele Unite se folosește de acest conflict religios, ideologic între Israel și Iran pentru
a intra în Iran și a le lua în mare parte resursele. Da? Bun, da, hai să mergem un pic mai departe, deoarece acesta era omul, Donald Trump. Acum putem să vedem aici ce ne zice Trump. Trump amenință Iranul cu distrugerea totală militară. Președintele SUA, Donald Trump, a declarat că Statele Unite sunt pregătite să anihileze marina Iranului, să șteargă de pe harta industria lor de rachete. Și putem să-l vedem aici pe Trump, președintele păcii, care desigur are și un consiliu de război, dacă vă vine să credeți așa, l-a numit consiliu de război, da? Deci președintele păcii face Liga Păcii, da? Se duce la război în momentul de față și putem să-l vedem aici pe Donald Trump. Nu vă dau play, puteți să vă uitați voi, intrați pe cripto aici și vă uitați la ce a zis. Da. Nu e, să zicem, nu stăm pe video ăsta atât de mult, dar v-am arătat așa o poză, da? Cum e momentul de față, se pregătește război față de trecut. Acum, hai să ne uităm un pic aici. Țările cu cel mai mult petrol, deoarece desigur se reduce și la treaba asta. Pe primul loc este Venezuela, da, putem să vedem aici miliarde de barili, 303. Pe locul 2 este Arabia Saudită și pe locul 3 este Iranul cu 209 miliarde de barili. Ei bine, pe Venezuela a rezolvat-o și acum pare că urmează Iranul. Desigur mai avem și Irakul, mai avem și Emiratele care și Cuveitul și Libia, pe care le-au rezolvat într-un fel sau altul în final, mai ales pe Libia, mai ales pe Irak și povestea se poate vedea din ce în ce mai bine în momentul de față. Cu canadienii ați văzut că s-a certat Donald Trump și le-a pus tarife. Tot din motivul ăsta, cumva vrea să controleze acest flux al petrolului, dar nu numai, și imediat ajungem care e și partea a doua. Dar v-am pus așa o poză ca să vedeți, da, situația. Arabia Saudită, ai văzut că Arabia Saudită tot Trump îi are la mână într-un fel sau altul, toate casele alea de acolo din Arabia Saudită vin și pupă mâna lui Donald Trump de fiecare dată. Da? Deci, cumva povestea este destul de clară în momentul de față de ce se întâmplă ce se întâmplă. Acum, hai să vorbim un pic despre teritoriul iranian și de ce e cumva visul umed al oricărui președinte american sau, nu neapărat, al acestei industrii din spatele președintelui american să cucerească Iran. Vă arăt aici harta cu Iran, așa arată în momentul de față și de ce este greu de cucerit și de ce de sute de ani mulți au încercat să cucerească această zonă din Iran și n-au reușit. Da? Persia, regiunea asta de aici. Se poate observa că în zona de jos avem munți, Zagros, așa se numesc, putem să-i vedem aici, vă arăt și vouă cu cursorul, iar în zona de sus alt sistem muntos, Elburz, munții Elburz. Bine, capitala Teheran putem să vedem că este între acest sistem muntos. Deci este foarte greu să o cucerești la nivel de a intra, nu știu, cu tancuri sau cu alte lucruri, cu trupe. E foarte greu să intri pe acest teritoriu iranian. Nu mai vorbim că în partea dreaptă, dacă ne uităm aici, avem un deșert, avem două deșerturi în regiunile astea și un alt sistem muntos aici la granița cu Afganistanul. Deci este foarte greu de cucerit teritorial, adică să te duci să o cucerești. Acum vă mai dau o chestie, cât de mare este Iran. Păi ar putea intra în Iran 7 românii, ca să o lăsăm așa. Deci 7 românii ar putea intra în Iran, un teritoriu imens, plin de resurse. Nu au doar petrol, au și gaze naturale foarte multe și imediat discutăm și despre gazele naturale. Da, dar v-am făcut așa un pic povestea și imaginea cu ce se întâmplă în zona asta de aici și cum arată Iran. Așa, hai să mergem mai departe aici. Strâmtoarea Hormuz, am mai discutat aici pe canal, este o strâmtoare foarte importantă. De ce? Hai să vă arăt prima dată ca să putem vedea aici. Aici vorbim și despre câștigători și despre pierzători. Da? Strâmtoarea Hormuz, puteți să o vedeți că este fix lângă Iran. De ce este ea foarte importantă? Ei bine, 20% din toată producția, să zicem, de petrol care ajunge în alte zone, cum ar fi Europa, cum ar fi Asia sau în alte zone de pe planetă, trece prin această strâmtoare Hormuz. Acum, întrebarea de baraj, ați văzut, ăștia din Iran vor să o închidă. Vor să închidă această strâmtoare. Ar putea să o închidă, ar putea încerca. Ei zic că au închis-o, Statele Unite în momentul de față zice că nu este închisă și navele încă pot trece pe acolo. Dar ce risc ai putea să-ți asumi tu să mai treci pe acolo, având în vedere că Iranul le-ar putea bombarda? Deci chiar dacă ea este deschisă, este într-un risc mai mare în momentul de față, să zicem, decât era în trecut. Bun, acum, dacă ea ar fi închisă,
cine ar beneficia? Ar beneficia Iranul de faptul că ei închid strâmtoarea Hormuz? Poate da, poate nu, dar nu atât de mult. Cine ar beneficia? Păi desigur Statele Unite. Pentru ei ar fi perfect dacă Iranul ar putea să închidă această strâmtoare și imediat vă zic de ce. Și aici mergem la partea de pierzători. Care sunt pierzătorii? Păi putem să vedem aici toate țările astea pe care le vedem lângă Iran. De la Kuwait, de la Irak, de la Bahrain, de la Qatar, de la Arabia Saudită, de la Emirat. Ați văzut, Dubai și Abu Dhabi, cam cele mai mari din regiunea respectivă, au fost bombardate. Deci Statele Unite bombardate cu drone, în mare parte, o parte dintre drone au fost interceptate, dar unele au intrat și ați văzut fel de poze care ele sunt adevărate. Da? Vorbim și despre Dubai un pic mai târziu și despre ce se întâmplă acolo și banii negri care pot ieși la suprafață. Da? Bun. Deci vedem care sunt țările impactate, astea sunt cam pierzătoare în momentul de față, da? Dar mai sunt și altele care sunt pierzătoare și aici putem să ne gândim unde ar putea merge următorul conflict, deoarece avem unul în Europa în momentul de față care este axat pe zona Ucraina-Rusia și cu tente pe Europa în momentul de față. Avem desigur unul aici în Orientul Mijlociu, unul destul de important, unde s-a implicat și Statele Unite și unde ar putea să fie următorul. Păi aici vine care sunt următoarele țări la nivel de impact și ne uităm aici, punem așa, Asia. Avem prima dată Japonia. Japonia care, țineți-vă bine, 95% din petrol, da, merge din zona respectivă, vine din zona respectivă, din zona Emiratelor, să zicem așa, 70% trece prin strâmtoarea Hormuz. Deci dacă aia se închide, Japonia e lăsată în momentul de față fără petrol, ceea ce e foarte important în mai multe zone. Nu numai petrolul, ai și gazul natural lichefiat. Da? Dacă ne uităm aici, cel mai mare exportator este Qatar. Cât, să zicem, exportă vreo 20% din tot ce se folosește planetar. Țara asta mică de aici, gazul lichefiat, țara asta de aici o dă. Da? Tot până strâmtoarea asta trece. Și de-aia este foarte important Qatarul și de-aia are atât de mulți bani. Da? Dar în mare parte Japonia pierde foarte puternic din jocul ăsta și mai e o țară care desigur este lângă Japonia, este Coreea de Sud. Coreea de Sud care pierde și ea foarte mult, tot la fel vreo 70%, un pic mai puțin decât Japonia la nivel de petrol, trece prin zona respectivă ca să ajungă în Coreea de Sud. Da? Deci am putea observa, să zicem, un conflict în regiunea asta asiatică în viitor, se prefigurează cu Coreea de Nord aici în regiunea asta și Coreea de Sud, plus China, care și are un impact foarte mare negativ, deci nu este unul dintre câștigători, e unul din pierzători, iar în momentul de față Statele Unite le-ar tăia și Venezuela, le taie și Iranul, ceea ce îți dai seama că este foarte nociv pentru chinezi în momentul de față, deoarece luau destul de ieftin acel petrol, dar China în continuare este un pierzător. Și desigur mai avem Rusia aici, care este un câștigător din toată povestea asta. Acum ai zice că Rusia și China sunt foarte amicale așa între ei, dar ei niciodată n-au fost super prieteni. De asta și Trump, ai văzut că acum totul face sens în poveste, s-a apropiat de Rusia în ultima perioadă și cumva încercat nu neapărat să dea bine, dar să facă o relație oarecare acolo cu președintele Putin. Da? Deci Putin și cu Donald Trump să înțeleagă mai bine fix din acest lucru. Acum, de ce îi zice că Trump ar fi fericit ca Japonia să sufere sau Coreea de Sud să sufere? China, îți dai seama că îi place să sufere, deoarece toți vor veni în final să cumpere petrol și resurse de gaz de la Statele Unite. Da, ați auzit bine. Și mai e o chestie, datoria. Datoria Statelor Unite, care este 39 de trilioane. Cine deține cea mai mare parte din acea datorie? Păi alte țări, da, și Statele Unite. În mare parte Japonia deține undeva la 1 trilion și este pe primul loc din acea datorie în obligațiuni desigur guvernamentale. Puteți să vă uitați și voi. Deci pentru Trump ar fi excelent, deoarece ar veni la el Trump ajută-ne te rog, și asta ar face ca și dolarul în continuare să rămână relevant. China suferă, Japonia suferă, India la fel, că n-am zis asta, dar și ei suferă din acest conflict în momentul de față. Știți foarte bine că Trump s-a luat la trântă și cu India.
Iar indienii cumpărau foarte mult petrol de la ruși la un moment dat, pe urmă au mai tăiat-o, aveau și de la Venezuela, aveau și din zona asta de la Iran. Acum nu prea mai au nici ei, să zicem, atât de multe capabilități de unde să-și ia petrolul și de asta revin toți aici. Lovește foarte puternic în BRICS, dar nu numai în BRICS, da, care sunt țările care vor să nu mai folosească dolarul în momentul de față, dar lovește și în partea europeană. Aici, în partea europeană, cele mai impactate țări sunt următoarele: Germania, Franța și Olanda. Alea sunt cu cel mai mare impact în momentul de față la nivel de gaz lichefiat. Ați văzut că a crescut prețul foarte puternic în ultimele 2 zile de când a început acest conflict, nu știu, 50-60%, și asta o să fie o problemă majoră. Câștigătorii de aici, desigur, Norvegia, poți să faci caz, deoarece au destul de multe resurse, țările nordice în general, desigur și Rusia, pe care o vedem aici. Cum se face că Rusia câștigă din toate povestea asta și poate să fie un mediator acum între Statele Unite, Iran și toate zonele astea de aici un pic mai, să zicem, pe partea de război în momentul de față? Interesant, nu? Cum se desfășoară situația. Iar Germania a zis că avem o problemă foarte mare și trebuie să ne trezim foarte rapid, dacă nu ne mai putem menține acel nivel de trai al cetățeanului de care vorbea Donald Trump și în ultimul lui discurs. Ne vorbea că e foarte important ca cetățeanul american să trăiască bine în continuare, da? Deci cumva avem o poveste, dar acest trai foarte bun, desigur trebuie să atacăm alte țări, că altfel traiul ăla bun nu se poate duce în continuare, că n-are cum. Deci cumva povestea este destul de clară în momentul de față. Avem câștigătorii, Statele Unite, Rusia în momentul de față, Norvegia, avem pierzătorii, Europa, Asia. Următorul conflict ar putea să vină din zona asiatică, mulți ar zice cu China și Taiwan. Nu cred, pentru că e aceeași poveste. E foarte greu să intri în Taiwan, au același sistem muntos și un război, să zicem, ar fi foarte greu pentru China. Nu și-l permite în momentul de față, deoarece economia Chinei și a Statelor Unite este foarte interconectată și China depinde foarte mult de Statele Unite și va depinde în continuare foarte mult de Statele Unite. Ai putea să vezi o apropiere mai mare între Statele Unite și China în perioada viitoare, chiar între Statele Unite și Rusia în perioada viitoare. Poate și un șoc, poate și Rusia și anumite state din Uniunea Europeană pe care nu ți-ai fi imaginat vreodată, dacă Putin cumva începe să facă niște concesii, să dea el niște gaz mai ieftin la un moment dat. E interesant ce urmează, dar țineți ochii pe zona asiatică, deoarece acolo pare că nu e niciun fel de conflict, cel puțin momentan. Dacă v-a plăcut partea până acum, butonul de like, da? Bun. Hai să vedem dacă mai e ceva aici. Ați văzut că l-au omorât aici pe liderul suprem al Iranului, Ali Khamenei, a fost ucis aici. Am zis că vă spun și de partea care este, să zicem, răul în toată povestea asta. Sunt iranienii că cumva suprimă populația lor și au suprimat o lungă perioadă cu această religie, cu această indoctrinare. Este Statele Unite rău că încearcă să le ia resursele pe această bază că le dă libertate, cum le-au dat-o și ăla din Libia, cum le-au dat-o și ăla din Siria, cum le-au dat-o ăla din Irak și acum încearcă desigur și din Iran, care de fapt era targetul lor suprem al americanilor. Care e de fapt rău? Și cine e pierzător, cine e câștigător în final? Păi, ei bine, nici acești lideri, să zicem, nu sunt grozavi. Din Iran, din Irak, au suprimat populația lor, da, cum era pe vremea comunistă din trecut, cu suprimarea populației, așa fac și ei în continuare. Și indoctrinează, până televizor, până religie, până toate astea. Pentru ei vestul este cel, să zicem, care e răul rău, iar vestul suprimă atât de tare aceste țări. Dar adevărul nu este chiar atât de simplu. În mare parte totul pleacă și de la ei intern, da? Deoarece și ei ar putea să facă jocul ăsta un pic mai diferit, ar putea să ține mai mult la populația ei, să nu indoctrineze atât de tare și să nu indoctrineze atât de tare și să nu-i ține atât de mult săraci. Okay? Dar le place asta pentru că cu cât sunt mai indoctrinați, cu atât sunt mai săraci și cu atât pot fi controlați mai ușor. Deci nici liderii ăștia, Khamenei sau ați văzut, unii se bucură, unii plâng, okay? Iar iranienii care se bucură, desigur, sunt cei care au suferit, iar iranienii suferă foarte puternic, să zicem, cu ce s-a întâmplat până acum în țara lor.
și toți acești lideri supremi care au fost pe la conducere și au suprimat populația, pe unii au omorât, da, care n-au fost de acord cu regimul de la Teheran. Da, și unii se bucură crezând că americanul vine să-i dea libertate. Americanul care vine pe ideea de libertate, dar odată ce îți dă libertate, ați văzut ce se întâmplă mai departe, îți ia și ceva înapoi. Okay? Deci totul trebuie privit ca o mică mafie, dacă e să o luăm așa, iar pierzătorul este în final cetățeanul, deoarece în final este un joc de putere ce se întâmplă aici. Da? Aia vor să-și controleze intern, să trăiască ei bine pe spatele populației, iar americanii încearcă să vină pe zona de libertate și democrație și toate astea, dar pe de altă parte ia resursele și nu prea interesează ce se întâmplă în zonele alea. Mai e și o chestie, le și convine să ai regiuni de genul ăsta, ați văzut, aceste Hezbollah, aceste grupări, să zicem, teroriste, Hamas, bla bla bla. Le convin și alte mari puteri, pentru că în final se vând și arme. Ați văzut, toate armele astea care se creează, toată această industrie din spate despre care v-am vorbit mai devreme, este zona de zona de armament. Armamentul ăsta trebuie să se vândă cuiva. Cine vinde acum Iranului? Păi vinde China, păi vinde Rusia. Deci, în continuare, ea fac bani. Cine vinde Europei în momentul de față arme? Statele Unite. Statele Unite fac bani. Okay? Gândiți-o și în zona asta. Totul este un joc de putere, totul este un joc de resurse. Pierzătorii, în general, din păcate, și aici este lucru trist, care ne dezgustă pe toți din ce în ce mai tare, este faptul că cetățeanul simplu întotdeauna plătește nota de plată. Fie că vorbim de crize economice, fie că vorbim de războaie, fie că vorbim de situații geopolitice, cetățeanul în final este cel care pierde și este suprimat în continuare. Putem ieși din teoria asta a jocurilor de când lumea și pământul a fost așa, e foarte greu, dar ne dezgustă. Este dezgustător și dacă voi aveți în momentul de față altă opinie, o puteți lăsa în zona de comentarii, dar e dezgustător ce se întâmplă, mai ales că mor oameni. Ați văzut, mor oameni în Gaza, mor oameni în Iran și acum președintele păcii mai mor și americani, având în vedere că au și murit deja 6 americani în toată tevatura asta. Pe baza că noi să fim cei mai tari, religie și statut în mare parte. Da? E dezgustător, ne dezgustă, facem ce putem, aducem lucrurile la suprafață pe cât putem, dar mai mult câteodată poate nu se poate. Dar asta e, fiecare trebuie să înțeleagă ce se întâmplă aici, în lumea asta în care trăim și să putem să o facem din ce în ce mai bună, să punem mai multă presiune. Apropo de Trump și administrația lui, au căzut la un low istoric, cred că undeva la 20% încredere sau chiar sub 20% încredere în momentul de față. Okay? Iar Trump a distrus ideea că ceva se poate schimba. Pare că totul este la fel. Indiferent cine se perindă prin zona politică, în final totul este absolut la fel. Hai să mai discutăm un pic și despre partea de taxe și ce se întâmplă în Dubai. Ați văzut că încrederea în momentul de față în Dubai scade, vedeți videouri peste tot cu oameni care încearcă să iasă din Dubai, din Abu Dhabi, din regiunea respectivă, Qatar și nu pot pleca de acolo, inclusiv români. Gândurile mele merg la ei în momentul de față, dar Dubai cumva a atras această percepție de siguranță și de taxe zero. Ceea ce dacă te gândești real, cineva ca Statele Unite sau ca Uniunea Europeană în toată povestea asta se uită cu un ochi așa. Orașul meu New York, orașul meu Miami în momentul de față nu mai atrage milionari, Amsterdam nu mai atrage milionari, Parisul nu mai atrage milionari, miliardari, Dubai atrage miliardari în momentul de față, Abu Dhabi, Hong Kong, toate regiunile astea în care taxarea este, să zicem, undeva spre zero. Dar puteți observa în momentul de față de ce taxarea este zero, deoarece siguranța nu este atât de mare. Șansele ca în Europa să scadă o bombă în cap în momentul ăsta sunt mult mai mici decât în zona respectivă din Dubai. Dar care e jocul? Cumva jocul, cum îl văd eu în momentul de față, e că se vrea disiparea banilor din regiunile respective în Statele Unite și înapoi în Europa sau în Marea Britanie. Da? Deci cred că asta se vrea, plus ieșirea la suprafața banilor negri, deoarece sunt bani negri și din Rusia, sunt bani negri și din Europa, sunt bani negri și din Statele Unite și din China. Sunt mulți bani negri acolo în zona respectivă din Dubai și Abu Dhabi și Qatar și toate regiunile respective care au taxe, să zicem, mai scăzute decât în alte regiuni.
Cumva v-am zis, nu mai există probabil regiuni în care să putem fugi în viitor la nivel de taxare. Acest gap la nivel de ce datorie are Statele Unite, ce datorie are Europa în momentul de față după războiul de Ucraina trebuie închis cumva, fie o faci printr-un război, fie o faci printr-o criză financiară, fie încerci să iei banii de la cetățeni într-un fel în care ei să nu simtă sau cumva să creadă că este pentru o ideologie, cum ar fi tarifele lui Donald Trump, care fix asta face, scoate bani din portofelele americanilor și bagă în bugetul de stat. Da? În mare parte cred că asta se întâmplă, cumva lichiditatea fuge un pic din zona respectivă sau în momentul ăsta, deoarece încrederea nu mai este mare și încrederea nu va mai fi la fel niciodată pentru regiunea respectivă cum a fost în trecut. Iar banii aia vor intra în alte zone, n-aș fi șocat ca în următoarea perioadă New York, Miami sau alte state din alte orașe, state din Statele Unite să anunțe taxări mai mici spre zero pentru a atrage capitalul respectiv. Nu m-ar șoca absolut deloc și stăm cu ochii pe asta, deoarece câștigătorul în final este marele câștigător, bam, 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 este Statele Unite ale Americii, la tot ce se întâmplă aici. Iar pentru ei multe lucruri sunt favorabile. De ce? Sunt o insulă care e foarte greu de atacat, e departe de multe zone, să zicem, cu probleme și asta îi avantajează foarte, foarte tare. Bun, cam atât pentru acest video. Cred că este suficient. Spuneți-mi și opinia voastră. Cred că conflictul ăsta va mai continua aproximativ 3-4 săptămâni. Vom vedea cum se închide și dacă se închide. Piețele financiare probabil vor fi afectate. De ce vor fi afectate? Pentru că odată ce ai petrolul care crește și petrolul a atins peste $80 pe baril, sau acolo era ultima oară pe unde m-am uitat, acum probabil este în scădere. Asta duce inflație. Tot acest disrupt la nivel de țări în continuare se va vedea în următoarea perioadă, iar bursei nu-i place incertitudinea, chiar dacă am văzut că pe termen scurt lucrurile au arătat bine, e foarte posibil astăzi să vedem o corecție, e foarte posibil și în zona de cripto să vedem o corecție, dar în final probabil lucrurile se vor mai așeza în perioada viitoare. Acum vom vedea dacă Iranul cedează în final tot. Dacă renunță la programul nuclear despre care am vorbit, ei încearcă din 1970, tot încearcă, numai ei să vă puneți un semn de întrebare, iar Bibi Netanyahu zice în fiecare an până 1990 că ăștia încearcă să facă, să zicem, armele nucleare. Clar că Iranul n-ar trebui să aibă bombe nucleare, dar Trump n-are o problemă cu Israelul, că poate au bombe nucleare și n-ar trebui să aibă, deoarece n-au semnat pactul ăla în legătură cu dacă să ai bombe nucleare sau să nu ai, dar mulți anticipează că Israelul deja are acces la aceste bombe nucleare și n-ar trebui, da? Cu Israelul n-are nimeni nicio problemă cu Israelul că ei ar avea bombe nucleare. De ce? Și asta e o întrebare destul de bună de pus. Cam atât, vă las, priviți acest video, apăsați butonul de like, fac eforturi destul de mari, ne vedem și mâine pe live și mai discutăm acest lucru. Aveți toate linkurile în descriere, aveți exchange-uri de top, puteți câștiga iPhone, aveți și la BitGet și la Bybit oferte, le puteți vedea mai jos. Aveți eToro pentru tranzacționarea de acțiuni, aveți și Patreon-ul, 50% reducere, puteți găsi tot contentul de care aveți nevoie acolo, portofoliile mele, criptomonede, acțiuni și tot ce mai dețin, le puteți găsi în zona respectivă. Numele meu este Daniel Niță, îmi place ceea ce fac, încerc să aduc cea mai bună informație, ne auzim în următorul. Stay safe, much love.